Sony Explode E100 ori 400. Băi, bun. Modulator FM cu 3 Stick-uri. Și cu mixer pe el. Trapă electrică. Dezaburire automată, manuală. Uite și mere. Numai nu-i da, lasă. Închidere centralizată. Geamuri electrice. Cu compresor. Centură. Becuri cu halogen, xenon triplu. Și oglindă. Uite, i-a burit un pic de-a mea. Astea sunt alea care loc pentru acte. Cuse din pele și toate cele. Pele albă. Crem cel puțin. Nu, da. Așa. Modulator cu repeat. Cu repeat. Frână de mână motorizată. Scrumieră. Preșuri. Încă scrumieră, dublu scrumieră. Dezaburire. Scrumieră bizonică. Ia, brățară. Ia. Cum să nu mai asule. Asta e mea. Mă las viața mea. Ce ți s-a întâmplat. Ținătoare. Mânuși cu 2 degete. Astea sunt ale care merg cu 200 și nu pățești nimic. Da, da. Câle aia ți-al mașină? Ia merg. Nu faci nimic. Bă, ce să ne mai lăudăm? Asta e. Uite-o! Hai ca Cico vină lângă noi să facem foto. Și dacă e fetiță cu minte, ți dau pe bodo. Băi, bodo! Hai mă, băiatule! Hai! Scate și banii! Deja am pus ochii pe una. Deja mă văd în drum pe una. Asta e. Eu ador. Până la mare. Scaune reglabile pe spate. Pe înălțime, da. Uitați cum se înalță. Cuse pentru căpșor, direct cu perină pe sub ele. Perină, etichetă. Cu etichetă, deci și nou să luăm da, mă. Ne duceam cu ăla. Ai și tu pernă, ești motor de viteze cu 6 trepte. 6 trepte și 7 de rezervă. Și treaptă automată, a 6-a. Casetă. Da, casete cu triple bandă. Asta e fain.